Apa Serv Valea Jiului a inaugurat astăzi stația de epurare și tratare la Dănuțoni. Prin acest proiect urmează să se extindă și să se reabiliteze infrastructura de apă și apă uzată din Valea Jiului. Apa Serv Valea Jiului a inaugurat astăzi încă un obiectiv important pentru îmbunătățirea infrastructurii de apă și canalizare. Mulțumesc mult pentru că ați acceptat invitația de a veni astăzi la operatorul de apă Secea Apa Serv Valea Jiului, la stația Dănuțoni, pentru recepția finală. Vreau să mulțumesc în primul rând domnului ministru Atila Corodi, care a dat curs invitației noastre și astăzi este prezent aici la noi în Valea Jiului. Mulțumesc președintelui Consiliului Județean Mircea Ioan Molot pentru faptul că ne-a ajutat foarte mult și dacă stăteam mai înainte cu dumnealui și vedeam care a fost contribuția Consiliului Județean, vedem că undeva la 70%, cei 2% sunt la Consiliul Județean și dacă nu erau acești bani, sigur nu se făcea această investiție. Ce pot să spun? Primarilor din Valea Jiului și mulțumesc domnului Gheorghe Ile și primarului de la Aninoasa, cu care am lucrat împreună și am făcut ca acest proiect să se deruleze. La noua stație de epurare și tratare de la Dănuțoni au fost prezenți ministrul Mediului și Schimbărilor Climatice, Atila Corodi, și europarlamentarul Iuliu Winkler. Au mai participat și reprezentanți din Consiliul Județean Hunedoara, dar și oameni politici ai locului. Realmente îmi face mare plăcere ca să fiu astăzi alături de dumneavoastră și un om care crede în protecția mediului și în ceea ce face acest minister, cu autoritățile locale, cu organizațiile guvernamentale, cu companii private. Cred că nu contează în acest domeniu atât de mult datele statistice, atât de mult cifrele financiare, cât spiritul în care aceste investiții, aceste proiecte trebuie să se întâmple, să se desfășoare. Pentru că astăzi ne aflăm pe amplasamentul unei infrastructuri critice pentru Valea Jiului, stația de epurare, dar în spate acestei stații de epurare, pe lângă milioane de euro, de lei, investiții, eforturi umane, se află viitorul copiilor care trăiesc în Valea Jiului și a viitoarelor generații. De multe ori sunt întrebat cu diverse ocazii cum se vede România de la Bruxelles. Sau aș putea fi întrebat poate acum cum se vede Petroșaniu sau Valea Jiului de la Bruxelles sau această investiție. Și vă asigur că se vede. Dacă în 2000, cred că la începutul anului aici se evoca faptul că aici a pornit o investiție finanțată din fonduri FARE, atunci ca subprefect eram aici, acum sunt foarte mândru și mulțumesc frumos pentru invitație că pot să fiu prezent într-o ocazie în care tot așa putem să preluăm și să predăm comunității o investiție care a fost finanțată din bani europeni. S-a făcut vorbire despre perioada 2014-2020 de către antevorbitorii mei și cred că este foarte important să știm că există finanțări pentru asemenea investiții, fie ele de mediu, fie ele de infrastructură și ele sunt foarte, foarte importante. Am avut și șansa de a prinde perioada 2007-2013, când pentru România a fost benefică ca ofertă, din păcate, așa cum spunea domnul Winkler, am reușit să atragem destul de puțin, dar, repet, județul Hunedoara a atras absolut tot ce a putut să se atragă de la comunitatea europeană. Și pe această cale, domnule Winkler, îi mulțumesc comunității europene și să ne mai asigure banii, că noi știm să facem proiecte în așa fel încât să fie eligibile. Spuneam că este satisfacția dublă, fiindcă mai în glumă, mai în serios, fiind președintele județului de atâta timp, pot spune că astăzi încep al 3-lea metru cub de panglici. Fiecare panglică înseamnă o investiție în județul Hunedoara. Obiectivele principale ale stației Dănuțoni sunt îmbunătățirea infrastructurii în sectoarele de apă și canalizare din localitățile Văii Jiului, dar și creșterea calității serviciilor de apă și canalizare furnizate de Apa Serv. Pe lângă acestea se are în vedere reducerea poluării mediului. Stația de tratare și epurare Dănuțoni a fost realizată cu sprijin financiar din partea Uniunii Europene, în proporție de 85%. La restul de 15% a contribuit Guvernul României și administrația publică locală.